Donald Trump spune că va majora nivelul tarifelor globale la 15% la doar o zi după ce anunțase taxe de 10%. Într-o postare pe rețeaua sa de socializare, președintele american a precizat că decizia vine după înfrângerea suferită la Curtea Supremă. Donald Trump a anunțat că noua taxă intră în vigoare imediat și a justificat măsura prin faptul că, în opinia sa, Statele Unite au fost exploatate de alte țări timp de 10 de ani. Liderul de la Casa Albă invocă legea comerțului din 1974, care îi permite să impună temporar tarife atunci când există dezechilibre majore ale balanței de plăți. Cu toate acestea, Curtea Supremă a declarat ilegale tarifele reciproce impuse anul trecut, stabilind că președintele și-a depășit atribuțiile atunci când a folosit deficitul comercial ca justificare pentru introducerea taxelor vamale. Cancelarul german Friedrich Scholz propune un răspuns coordonat al Uniunii Europene. Emmanuel Macron spune că Franța studiază posibilele efecte ale noii legi puse în aplicare de președintele american. Donc on va regarder. On va regarder exactement les conséquences, ce qui peut être fait, et on va s'adapter. Et au fond, nous, qu'est-ce qu'on veut? Continuer à exporter nos produits agricoles et agroalimentaires, notre luxe, notre mode, nos cosmétiques, notre aéronautique, oui, je l'ai mis dans l'agroalimentaire, enfin tout ce sur quoi on est bon à l'export, avoir d'autres produits à l'export, hein, parce qu'on continue de réindustrialiser le pays, et le faire avec les règles les plus loyales qui soient. Et donc les plus loyales qui soient, c'est de la réciprocité, et pas subir des décisions unilatérales. Donc si ça permet de pacifier les choses, voilà, c'est bien, et je pense qu'il faut plutôt être dans une logique d'apaisement à l'international, et de continuité dans la modernisation de notre économie dans toutes ces filières.